Am revenit cu al treilea episod de Minecraft și Vasiamu, ce vom face? Eu aș zice să trebuie să terminăm platforma asta, să încep și eu acum. Nu mă zic. Te-ai conectat? Da, conectat, stai că am un bombă. Bun, am revenit din al doilea episod și noi... Du-te de aici, al treilea, al șaptelea episod de al meu, al lui Gabi al treilea. Hai! Stai că am unul intrat. Asta în episodul acesta. Bă, te-ai conectat? Da, mă, o să-ți dai acum în doamne. Măcar oprește ploaia. Stai că devenim cu ploaia închisă. Da. Toi unde mă Da. Nu, trebuie. O să-i dreaptă și dau TP rapid. Uite, gâmare. Gâmare. Dai. Nu știu că e multe să nu știu. Dispar. TP. Slash. Stai, vreau Gabi. Să te zic mare. Gabi. Gabi. Vasi. Următorul. Gata. Da, ce lag am. Știu, ai un pic de lag. Dar trebuie să mergem să strângem lemne, bun. Ai topor, ai toate? Nu, ai nimic. Nu. Bun, atunci hai să facem ce fac. Vedem? Poți să le fi cu mine. Bă, tu ce vrei să faci o reclamă la mânt, mă? Bine, mă, și mă muște din mână. Dacă vedeți ce, dacă vedeți ce face, dacă stare la mâna ta, mă. Aia Iron? Da, m-am 60. Cum nu un topor? Stai para mânt, mă. Cum? Tu că te târnăcau pe faci, mă? Ție îți fac un târnăcop și un topor. Două topoare, cum mă trebuie mie. Ostin. Ce pisici, ce de mâță? Bă, tu nu mi-ai dat târnăcop, că le-ai luat. Bă, toporul vrei să zici, face. Stai că eu mă descarc aici în cupăr. Eu îmi descarc aerul ăsta un pic. Deci de bărciu dai nevoie. Da, de bărciu dau nevoie, pentru că îmi descă și apoi eu îmi facem cu orice lemne. Nu s-a luat forma aia. Bă, mă mușcă măciul ăsta din mâna asta, vedeați cum mi-a făcut amumă. Dar nu o să-l cum ce ai. E un skeleton în apă. Da? Dai bate. Să nu luare acolo, mă fac. Nu bag mult ăsta acolo. Ies, nu bagi, nu bag mult, nu bălea. Acolo ești tu. Bă, dar nu mai mâncare, mă. Cât facem în sus? Nu știu, bă, facem acolo, bă, ia lemne acolo să încep. Bă, dar dă-mi pace, mă, că Bă, dai para, mă. Că, mă, tu nu-mi dă mie pace. Bă, bă, lăsați frate pentru asta, că mățul ăsta mă mănâncă de viu. Da, și dezabonați-vă la canalul lui Dragoș, că își bate joc de YouTuber. Și-a bătut joc de Gabi, eu zis că e fraier, că el n-are tupeu să coboare solovanul cu bicicleta. Și eu am glumit. El a glumit că coboară, să văd ce ziceți voi și el a lăsat și un comentariu urât la o postare de-a mea care o zis și zice un prieten de-al nostru pe nume Bute, dacă știți. De acum nu mai începem cu intro-uri bun venit și nu mai știu ce. Începem direct cu povești, povestim cu voi. La final o să zicem să lăsați like, comentarii din astea. Și noi nu știu ce și nu știu ce. Da. Astăzi eu trebuie să postez Minecraft și trebuie să postez și Gangster Vegas. După asta o să fac și videoclipul de Gangster Vegas dacă mă lasă bateria. Normal. Bă, tu n-ai ceva mâncare pe aici? Nu am deloc mâncare. Și câte le-am 30 de le-am trebuie 2, că mă. Bă, hai să vedem că nu mai ai construit pe acolo. Eu? Nu, mă, tu. Mi-am blocat acolo. E faină fântă, n-am găsit. Unde? Unde, mă? O-am votat? Nii. În cascada, de ce nu? Cascada mea, da, să spună să te sară. Dar mă spune, face iară din alea. Nu face iară nebunii. Nu mai găsesc bărciuni. Am găsit, eu am 19, tu câte ai? Eu am 40.
Eu strâng un stick. Nu. Bă, mă, nu mai găsesc bărciuni, mă. Hai că știu unde găsim. Ai cât puieți de bărciu dai? 2. Uita că se ține pe Gata, nu am găsit bărciuni. Da? Mai tu ai scos pauza. De 5 minute deja, eu de numai de 5 minute am filmat și eu. Bărciu. Acolo unde și eu. Te la după mine, mă. Nu, dar îmi trebuie și mie mult să ai bărciu, nu. Chiar îmi trebuie bărciu. Eu cred că, bă, ne apucăm să strângem 2 sticuri. Păi nu stai tu, un stac eu, să avem 2 stacuri. Nu? Cred că vă plictisim cu chestia asta, deci o să revenim direct la platforma. Da. Cu lemnele multe. Cu lemnele multe, cum auzim din ăla. Da. Multă e de fiecare. Să mă fac. Hai că am revenit. Eu moream și până veneai tu la pat. Erai tu, fraia. Și mie nu puteam asta oricum. N-a rus ele să fac eu. Văd că era astea și apoi m-a dus pe la platformă sus. De fapt nu trebuie, numai un stack de fapt. Hai. Stai că ce lucrezi al meu. Prelucrări. Toate? Toate prelucrările, dar nu mă jucat rău. Fac singurel. Tu ai început filmarea, mă? Da, mă. Nu înțeleg, mie îmi place să lucrez cu bărciuni. Da, și mie mă jucat cu bărțul și cu o acapă din ăla maro. Așa e că astea două sunt faine. Dar nu ăla maro, știi? Ăsta maro de știi. Hai. Ăla care face uși de lux. Da, nu. Ăla care face ușile normale. Sau cu geamul din alea, știi? Așa de geamul. Cu ăla care ne folosesc. Și vezi? Bă, de 5 așa scări. Știu, fac. Până am mai făcut doar de 3. Știu. Da. Nu Bă! Da, că știu eu să fac numai așa. Mă muream pe loc. Poți dai una mie pe până în doriesc și poate să mă oar. Ca până aici cred că să mai veni și încă una, două. Nu mai lucru. Tu spre mine cum cobor. Și așa faci. Da, cum mă să vezi. Nu faci și aici, că fac eu așa. Nu! Nu așa. Nu, scuze că am construit mult la nu. Tu știi că e cu greșit. Nu, trebuie să mai fac. Fain așa. Fac și aici sus. Uite, mă, iară pica, mă. Deci bă, pica un fraier. Merg, mă, din față. Uite, eu cum sunt jos la un... Ah! Bine, mă. La mine nu mai... Hai că mai avem puțin. Bă, știi că pot din galerie eu să editez filmarea. Mă lasă telefonul. Cum adică? Nu pe viteză. Da, nu, că nu e aplicație. Nu pe viteză și editez. Uite bine. Nu mai știu cum nimic, nu mai adăugă nimic la asta. Filmează deja de nimic și ceva. Mai trebuie să pun aici încă o bucată. Și aici. Voi face pe asta. Așa faci. Da, sunt o protecție. Da. Nu faci scări. Hă? Ba, o să fac și scări. De că fac eu. Îmi duc. De să-i doar merg faza. Nu, nu pot. Că și eu tu faci scări așa. Nu, mă, nu. Tot pe calculator. Ăla era cum am făcut noi mai mult, troncută din ăla cum se numește. Știi? Ce spunea era? Mai adaugă după. 40 de ajuns. Cred că nu. Sincer, nu cred că nu vreau instala. Cât te mai trebuie un step? Cam, da. Gata, am un step.
Vedem, să dăm. Un steg e ajuns. Bine. Nu vreau să mă înțeleg, nu? Vedem o dată, mai vreau așa, o dată. Aruncă stările. Nu bine? Da, nu pot să... Bă, cred că mi-ți ajuns un stec. Nu, eu ți-am zis. Sincer, cred, doar am zis. Bă. Nu zic asta. Cred că niciun stec, mai puțin un pic, mai mult doar. Cred că... Nu am aplicat 10 la nevoie. Eu ți-am zis. Asta am zis, hai. Da, chiar de fapt am una asta, mai avem de vorbă în casă mai face ceva la platforma asta, nu? Cât ți se zici? 41. Nu, 45 de fapt. Na. Văd? Și mă hai la lucru. Face platformă mică, facem o platformă mică, să fie încolo cu... mai merg încolo 5. Deci, Deci de aici, Ni, pune tu acolo lemnele alea. Încă acolo, încă una. Încă una. Încă una. Da, și apoi începe fără de 6 încolo. Încolo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Du-te încoace cu în partea asta altă. Și în partea asta altă hai cu, să zicem, 11. 3, 4, 5. Noi facem lemne. Și așa am hai încoace înapoi. Bun, și am mai umplem tot asta. Despre atâta. Deocamdată, atâta. Umplem. Apucăm un de clip o să umplem. Eu deja de 12 minute. Și eu am 10 minute, 10 secunde. Eu cred la... Dar câte... Eu... 15 minute maximum. De unde știi? Deci vreau să se lasă să bați pe YouTube, 15 minute. Da? De unde știi? Nu că știu. Nu minți. Nu minți. Eu am făcut odată de... De cât? De 16 minute nu te lasă, nu mai de 15. 15, 5 secunde, 15, 18 secunde și neastă, știi? Mai mult nu. Am mai avut o canale înainte și am avut încă mai mulți abonați, 13 abonați, acum am doar 7. Zica ca un fraier. Să vină încolo sus. Zica ca un fraier, bă. Dați un like la canalul Gabi pentru asta. Ce? Dați un like la canalul Gabi pentru asta. Nu? Nu e adevărat? Oh, nu m-am dat lucru. Mi-a deodată. Zice că să-mi iau lucrurile. Pagele, nu coloc pe la platformă. Lasă partea mea. Nu partea mea. Nu, mie mi-a rămas un stick și 2. Și eu am un stick și 12. Partea mea lasă că eu am multe. Bun, asta e venit, am picat de compare. Am revenit. Gata, fix un stick. Bine, mă, în pace. Vibrează telefonul ăsta, mă. De ce vibrează? Nu știu ce îmi pasă, cred că mi s-a mai abonat cineva la canal. De unde știi? Păi, cu data de văd că mi s-a abonează cineva la canal. Așa coboară regi în Minecraft. Regi Minecraft are capul înainte. Tu nu vezi cum cobor, mă. Din cu curent. Se un pic pune așa să cobor. Deci pe 14 minute și ies. Da? Ai 14 minute și ceva. Și opresc acest video și o să revin cu al 4-lea. Nu mai fost să ies. Abonați-vă, dați un like și un subscribe. La revedere!